Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. În această seară voi face predicții pentru dragoste, pentru cei care sunt singuri și nu au pe nimeni și doresc să știe dacă vor cunoaște și ei pe cineva cu care să aibă o relație, o relație mai serioasă, o relație mai de lungă durată sau poate chiar de căsătorie, da? Așadar, vă invit, ca de obicei, să vă alegeți una dintre variante, pentru că voi face predicții în trei variante, cu trei variante de răspuns. Și vă alegeți una dintre aceste variante în funcție de intuiție, în funcție de cum rezonați cu aceste culori, cu aceste flori. Și apoi eu voi începe și voi face predicțiile cu tarotul obișnuit, cel cu arcanele majore și arcanele minore. Și în plus voi veni cu o carte suplimentară din tarotul iubirii, tarotul îngerilor iubirii, care ne va da în plus mai multă informație asupra unei posibile relații, da? Și totodată ne transmit aceste cărți și mesajele îngerilor referitor la o posibilă relație, ce ar trebui să faceți sau să îmbunătățiți sau cum o puteți întâlni și așa mai departe. Deci, vă invit deci să vă alegeți una dintre aceste variante cu care rezonați, cu care sunteți în sintonie, în funcție de gândurile dumneavoastră, de intuiția pe care o aveți. Ok, o să încep cu varianta florii albastre. Și voi face o etalare pe care nu am făcut-o niciodată. Este o etalare a crucii, se numește. Pentru că este vorba despre o problemă mai deosebită, cea de suflet. Și deci vom afla dacă cei care și-au ales varianta florii albastre vor avea în viitor o relație de iubire serioasă. Deci vorbesc de cei care sunt singuri, care nu au pe nimeni, da? Sau sunt despărțiți, sunt singuri, da? Nu au niciun fel de relație cu nimeni și doresc să știe dacă vor cunoaște în viitor pe cineva, dacă vor avea o relație cu cineva, dacă vor avea și ei o parte de iubire în viața lor, da? Iubire împărtășită. Deci, pentru cei care au ales varianta florii albastre. Să vedem ce spune tarotul. Tarotul spune că este o reușită și că chiar dacă este acum o perioadă de singurătate și de neliniște, da, și parcă nici prieteni nu mai aveți, va fi reușită și probabil, să vedem cum ce spun cărțile mai departe, este foarte posibil să cunoască fie un bărbat care are uniformă, poate să fie uniformă în cadrul armatei, fie un bărbat care se ocupă cu banii, cu afacerile, da? Un bărbat mai bun, un bărbat care e sau cu comerțul, da? Poate să fie și un bărbat care se ocupă cu comerțul sau gestionează banii, învârte bani, da? Dar este o tăiere de reușită, ca să spun așa, după o singurătate. Să vedem ce spune mai departe tarotul, dacă confirmă sau mai durează. Da. Deci voi face o predicție altfel decât am făcut-o până acum. Sper să se și vadă. Voi extrage 13 cărți pe care le pun sub formă de cruce. Nu cred că se vede întreaga. Este un șir de 7 cărți. Deci pe verticală și pe orizontală urmează celelalte. Eu încerc să le fac cât mai. Ok. Deci am extras. Și acum să vedem ce spune, care este situația prezentă. Să vedem în situația prezentă care este.
În momentul de față se suferă pentru singurătate, da? Există foarte multă dezamăgire și neîncredere și se suferă de singurătate în momentul de față. Probabil că este din cauza unui bărbat de care v-ați separat, da? Poate să fie de un soț, de un iubit, da? Un bărbat care avea mai multă stabilitate în viața voastră. Poate să fie o persoană mai matură pentru multe dintre voi. Sau, mă rog, un bărbat care el l-a ajutat să treceți peste niște obstacole, era mai prezent în viața dumneavoastră pentru o perioadă și apoi nu mai este. Poate v-a și păcălit cu ceva sau v-a atras într-o cursă sau v-a dat foarte multe dubii sau v-a lăsat cu foarte multe dubii asupra dumneavoastră, asupra relației, asupra lumii în general, asupra bărbaților, da? Și ce trebuie să faceți dumneavoastră este, parcă și din cauza banilor au fost perioade mai bune și mai proaste, poate și aici a fost o problemă de păcăleli, de înșelăciuni cu bani sau pentru niște bani. Ce trebuie să faceți din situația prezentă, stați mai atenți, mai atente, mai atenți cu prieteniile, vi le alegeți mai cu grijă, pentru că există foarte multe, să zic așa, obstacole care vi s-au pus, vi se pun din cauza prietenilor, a unor anturaje care n-au fost bine alese sau ați fost atrase în niște anturaje sau persoana cu care ați fost v-a inclus niște anturaje care nu v-au și v-a dus, tocmai această situație a dus la aceste despărțiri, la acestea. Deci ați mai avut cam două persoane au fost în viața voastră mai importante aici, din ce văd eu în cărți, da? Care au lăsat semne mai adânci în viața dumneavoastră și v-a influențat. Unul poate să fie care să fie semănat mult și în partea tatălui, sau chiar amândoi poate să fie semănat oarecum ca și comportament sau ca și fizionomie, ca și poate meserie, nu știu. Au avut poate cu mai mult din partea tatălui, unul dintre ei cel puțin. Asta la situația prezentă și să vedem la situația care va fi viitorul. Trebuie să aveți grijă, foarte multă grijă, să fiți inteligenți, dar la o femeie, pentru că această femeie are asupra noastră o influență negativă, e mai ipocrită, mai falsă și ajunge să face niște sacrificii inutile. Și dar vă ajută să trece niște obstacole, da? Sau poate unele dintre voi încercați să apelați la o persoană care se ocupă cu magia ca să reușiți să treceți peste aceste obstacole de singurătate, dar mă tem că această femeie la care ați apelat să vă facă magie, e posibil să fi fost o ipocrită, o falsă. Și dimpotrivă v-ați făcut poate datorii mai multe ca să plătiți aceste lucruri și ați dat niște bani și pentru că în viitor există, veți mai avea o perioadă deci în viitorul mai mult sau mai puțin apropiat, de fapt, o să aveți niște discuții, niște tensiuni din nou, o să continue să aveți acolo niște tensiuni, niște vești mai proaste, poate, legate de bani. Da, deci aici mi apar suișuri și coborâșuri în relații legate de bani, de colegi, probabil, sau, mă rog, de muncă, de așa, dar apoi, mai târziu, vor fi și reușite, veți reuși până la urmă. Nu mi se arată cine ar fi acea persoană, dar mi se arată că, într-adevăr, veți avea o reușită în dragoste. Poate după luna iulie, sau în luna iulie, în perioada verii, să aveți această reușită. Da? Haideți să vedem și ce spune tarotul. Iar ca și care este factorul decizional al problemei dumneavoastră, v-am spus usuișurile și coborâșurile cu banii. Asta vă influențează pe dumneavoastră pozitiv sau negativ și viața sentimentală. Poate multe dintre voi ați avut perioade în care ați stat mai prost cu banii sau cu serviciul sau cu ați fost mai stresați de acest aspect și atunci va influența și relațiile care ați avut sau relația pe care ați avut, poate va destabiliza financiar, nu știu exact situația fiecăruia, dar această carte de aici, suișurile și coborâșurile în problema banilor, afacerilor, proiectelor dumneavoastră, de servicii sau de afaceri, mă rog, de ce doriți să vă cumpărați, casă, mașină, pământ și așa mai departe, sau să vinde sau să aveți, este foarte posibil să vă influențeze mult
deci viața sentimentală, da? Deci dumneavoastră trebuie să știți aici cum să lucrați cu dumneavoastră ca să echilibrați acest... Haideți să vedem ce spune tarotul despre dacă veți avea o altă dragoste în viitor, o relație serioasă, dragoste împărtășită. Să vedem aici. Trebuie să vă feriți, aveți grijă la păcălele aici, pentru că cineva ascunde o mască, oricum și dumneavoastră poate nu mai aveți încredere și ascundeți niște lucruri, nu le spuneți, nu aveți curajul să le spuneți, nu vreți să vă arătați cu adevărat cine sunteți, cum sunteți dumneavoastră, așa în esență. Oricei cu care veți avea, trebuie să fiți atente, deci pe viitor, pentru că tot într-o înșelăciune ați putea intra în viitorul apropiat, da? Pentru că se ascunde aici persoana pe care o veți cunoaște, este foarte posibil să se ascundă, da? Să ascundă, să trăiți într-o relație clandestină, da? Să fie pe ascuns, să mai fie aibă și pe altcineva, sau situații diverse sunt în care cineva așa se ascunde ce fel de persoană este cu adevărat, cu ce se ocupă. Și ce face el în realitate în viața lui și pe cine mai are în viața lui și așa mai departe, da? Deci aici trebuie să fii... Și dumneavoastră, la rândul dumneavoastră, trebuie să... Pentru că aici mi-apar două persoane care au două măști, fiecare are câte o mască, doar că al bărbatului este mai îndrăcită, da? Deci a femeii este de una mai suferindă, a bărbatului este mai îndrăcită. A lui, adică el chiar vrea să vă ispitească, probabil, să vă atragă într-o cursă, da? Femeia se ascunde ca să nu sufere, dar iar bărbatul chiar își dorește să vă atragă într-o cursă, iar în spatele lui stă o femeie. Stă o femeie în spatele lui, că poate este o femeie care l-a educat în felul ăla, sau este o amantă, aici e greu de spus exact, da? Dumneavoastră aici, dacă sunteți femeie în situația asta, spre exemplu, dacă am descris-o, este foarte posibil ca păcăleala să chiar să vă și îndrăgostiți. Deci mare atenție, pentru că aici mi-apare că veți avea o perioadă de tensiuni, de discuții, de lucruri vești proaste sau, mă rog, bârfe urâte, da, ca să zic așa. Abia mai târziu veți avea o reușită. Acum poate să fie luna iulie, nu știu dacă va fi anul acesta sau anul viitor. Da, sau o dată de 7 va juca un rol mai important în viața dumneavoastră. Da, deci deocamdată nu se arată cu precizie, e cam incertă persoana care va fi în viața dumneavoastră, care va intra. De intra va intra mai târziu o persoană, dar nu, încă nu e decisă, pentru că probabil dumneavoastră mai aveți niște lucruri de învățat și de pus la punct. Haideți să vedem pentru cei care și-au ales varianta florii roz. Ce spune tarotul, ce sfaturi le dăm, dacă își vor întâlni perechea. Persoana cu care să aibă o relație serioasă, să fie iubire împărtășită, da? Să vedem. Nu amestec bine cărțile noastre, gândiți-vă bine la ce vă doriți, ce fel de persoane vă doriți, ce fel de relații vă doriți. Și să vedem tarotul dacă confirmă, dacă vă dă sfaturi și ce sfaturi vă dă în acest sens. Deci să vedem, cele care și-au ales varianta florii roz, dacă vor avea reușită, se grăbește niște cărți. Se grăbește roata norocului să se învârtă, da? Dar aveți grijă, pentru că aveți aici un ghinion, da? Deci există un ghinion pe care poate roata norocului vine și îl schimbă, da? Pentru că aici mi-apare și apoi un tânăr care vine cu răspuns pozitiv la întrebarea pe care eu am pus-o. Deci este foarte posibil ca ghinionul care l-ați avut până acum în viață să se taie, pentru că roata se învârte și vine și veți cunoaște un tânăr care s-a grăbit. Posibil să fie brunet acest tânăr. Haideți să vedem. Dacă cei care și-au ales pe varianta florii roz vor cunoaște pe cineva cu care să aibă o relație serioasă și de dragoste împărtășită. Aici îmi spune că trebuie să cunoașteți poate printr-o familie, poate să fie... Sau poate că dumneavoastră trebuie să fiți o persoană bună și pozitivă, veselă și bună, da? Generoasă, bună și veselă. Și veți cunoaște un bărbat brunet, da? Dar poate să fie puțin mai sever. Da? Să fie o persoană, sau poate nu e prea zâmbitoare așa, mai e mai... Nu are așa un zâmbet pe față care să pară că el e o persoană bună. Dar el este o persoană bună, o persoană care poate se ocupă cu afaceri, poate să fie un șef, poate să fie... O persoană care are subalter, dar el trebuie să fie atent la ce prietenii face la anturaj, pentru că poate să aibă 2, 3, 4, 5, 6, 7,
probleme și el, să vedem. Deocamdată e doar o tăiere, nu putem să ne pronunțăm dacă și așa vor sta lucrurile. Vedem ce spune și tarotul. S-au grăbit amândouă să iasă, amândouă le punem. Ok. Și să vedem ce spune aici tarotul. Da, sunteți într-o stare de vești proaste la momentul de față. Poate v-ați despărțit de un bărbat, de curând poate, care v-a adus sfârșitul prieteniei, da, acest bărbat, pentru că a fost o persoană, cum să spun, care parcă v-a lăsat o rană pe suflet, încă care e sângerândă, să zic așa. Deci această persoană, din cauza unor discuții, poate vești, nu știu, acestei rupturi, cu această persoană au rămas răni adânci. Poate dumneavoastră l-ați considerat sufletul pereche, așa, sau așa a simțit, a fost o dragoste mai puternică, nu știu. Ați avut multă neliniște, multă... Au fost și perioade de fericire, dar și ipocrizie, da? Trebuia să fiți prudentă, pentru că, nu știu, nu erați pregătită pentru această relație, sau el era mai tânăr ca dumneavoastră. Acum sunteți într-o perioadă de griji, de obstacole, de crize, de crize poate de discuții, poate prin faptul că nu primiți niciun fel de vești, nu mai aveți niciun fel de vești, lipsește energia, poate ca și cum v-ați descărcat bateriile, sunteți consumată pur și simplu, secătuită de vlagă, de sentimente, goală pe dinăuntru, suferind de, cum spuneam mai devreme. Aici mi apare și un bărbat mai sever, dar un bărbat mai sever, un bărbat care e mai rigid și care el când și când poate mai vine cu, ori pe vine și vă mai încurajează, poate să fie un prieten care vă mai încurajează pentru că vine cu niște vești bune, care orică pur și simplu dumneavoastră sunteți acum în această lipsă de, în această, să zic, lipsă de energie și foarte îngândurată și foarte tristă din cauza unui bărbat, pentru că nu vin aceste vești de la el. Să vedem și viitorul. Și viitorul spune că va fi o perioadă mai bună, va mai merge mai bine și cu banii, cu toate că vor exista niște întârzieri din cauza unui alt bărbat care este mai țărănoi așa și mai incapabil să înțeleagă niște lucruri sau să comporte cum trebuie. Există o lăcomie aici, cum să spun, un egoism aici, un bărbat, da, o să vă apară un bărbat și este foarte posibil să vă și căsătoriți cu acest bărbat, pentru că acest bărbat care este un soț, apare în cărțile aici, apare o carte care poate să fie soț, pentru că va putea să fie o relație stabilă și care să vă ajute să treceți peste obstacole și cu care veți avea și raporturi bune. Este un bărbat poate mai șaten, mai rotund la față și cu ochii căprui, da? Poate mai plinuț, așa să zic, mai solid, nu știu. Dar oricum, șaten brunețel, la mai șaten, mai mult șaten decât brunet. Deci nu brunet cum era celălalt. Dar cu care veți avea și o bună relație, da? Și da, o bună relație de iubire și cu sentimente împărtășite, da? Deci este pentru că au și drepturile. Dar poate să fie o chestie mai și de mai egoist puțin, așa, adică să-i mai lacom el, nu știu cum să spun, într-o situație, da? Dar oricum va duce această persoană în viață. Deci o veți cunoaște, veți trece peste toate obstacolele, peste toate problemele care au fost și veți cunoaște această persoană, da? În final. Dar foarte mare rol joacă la dumneavoastră aveți, pentru că ați avut ghinion, ați avut această problemă de ghinion, ați văzut că s-a grăbit acea groată a norocului care a ieșit din cărți repede. Când au căzut, da, deci ați avut niște unghii, pentru că aici aveți cartea care contează foarte mult, factorul de ce ține problemă, există niște obstacole sau întârzieri, sau e foarte posibil să cunoașteți în momentele unor când veți avea niște obstacole, sau veți întârzia undeva la servici, la într-un loc unde trebuie să vă duceți, nu știu, poate că prin întârziere undeva veți cunoaște acest bărbat, da, este foarte posibil, sau, pentru că aceste obstacole, aceste întârzieri, dumneavoastră au un rol decisiv în a cunoaște și a avea o relație cu cineva. Să vedem ce spune și tarotul inimii.
Spune că e foarte posibil să fie o relație din trecut. Sau poate v-ați mai cunoscut cândva. Sau nu i-ați dat importanță și orați mai... să vedem. Va fi atracție, da? Deci va fi o atracție romantică, ca să zic așa, pe care o veți trăi din plin, da? Deci să vă veți bucura. Deci, și ca să atrageți mai rapid, trebuie deja să vă imaginați această scenă că veți atrage pe cineva, că veți întâlni persoane respective și veți trăi momente romantice, da, împreună și așa, și atunci să vizualizați dumneavoastră scena cu cât mai mult, cât mai detaliat, da, cu persoana, cam ce calități vreți să fie, aibă și ce fizionomie eventual și așa, cum ați reușit dumneavoastră să-l vizualizați, pentru că cu atât mai repede reușiți să-l aduceți în viața dumneavoastră. Deci cam asta este și pentru cei care au ales varianta florii roz. Sper că vă împlinesc visele și această predicție vă va aduce mai mult noroc. Și haideți să vedem și pentru cei care și-au ales varianta albă ce predicție v-a dat tarotul, ce spune tarotul despre viitorul acestor persoane care au ales floarea albă. Da? Deci să vedem dacă viitorul le va aduce o dragoste împărtășită, deci un nou partener, o cunoaște, un partener bun pentru aceste persoane care să facă o relație serioasă, să aibă o relație serioasă și să aibă o dragoste împărtășită, da? Haideți să vedem ce spune tarotul. Deci să vedem dacă vor cunoaște o persoană cu care să aibă o relație serioasă și dragoste împărtășită, da? Depinde foarte mult de inteligența dumneavoastră. Deci aici este o chestiune de inteligență. Da? Deci cum vă folosiți inteligența, felul în care vorbiți, în care discutați, da? Deci pentru că aici mai puțin contează aspectul exterior, cât foarte mult contează puterea de seducție a inteligenței. Deci mai puțin a fizicului cât a inteligenței. Trebuie să fi, sau să vă puneți în valoare fizicul cu ajutorul inteligenței, da? Deci adică să faceți lucruri de genul ăsta. Pentru că altfel puteți să fiți să aveți decepții. Deci trebuie să fiți inteligentă sau prudentă, da? Pentru că posibil să aveți opțiuni, să vă găsiți persoane, dar nu sunt cele potrivite. Și intrați și apoi vă trebuie mult timp ca să vă vindecați și să mai aveți curajul, să mai acordați cuiva încredere și să vă mai faceți o altă relație. Pentru că de multe ori noi nu mai acordăm încredere și de aceea nu avem pe nimeni în viața noastră, pentru că am fost atât de tare loviți, da? Răniți, dezamăgiți, încă nu mai putem să mai suportăm și alte persoane în viața noastră. Nu ne mai suportăm nici măcar pe noi și vrem, în schimb, să mai ne suporte alții. Deci întâi trebuie să învățăm să ne iubim pe noi, să ne suportăm pe noi, să ne acceptăm pe noi cu greșelile noastre așa cum am făcut, să nu ne mai judecăm tot timpul, dar de ce am făcut așa, dar de ce n-am făcut altfel, dar dacă făceam invers poate era mai bine, ci să acceptăm că atâta s-a putut, că atâta am fost noi capabile să facem și ei la rândul lor atâta au fost în stare, că mai, dacă erau mai buni și puteau mai mult, cu siguranță făceau mai bine, dar altfel nu sunt capabile mai mult de atât. Și așa că n-are sens să mai stăm, să mai disecăm... să mai despicăm firul 4 și să facem teoria chibritului, că nu are chiar niciun sens. Haideți să vedem situația actuală. Deci în situația actuală, dumneavoastră ați avut o relație bună, de succes cu un tânăr, dar nu știu ce s-a întâmplat pentru că s-a sfârșit acea situație. Poate din cauza unei infidelități. Și poate tind să cred că aici infidelitatea a fost din cauza unui bărbat care a fost mai libertin, mai infidel, sau chiar dumneavoastră ca femeie l-ați înșelat cu un bărbat. L-ați înșelat cu cineva. Pe bărbatul cu care era și cu care aveați reușită, poate ați avut și o situație materială bună, o mașină, o casă, o afacere și totul s-a sfârșit din cauza unei infidelități și a libertinajului, fie din partea unuia, fie din partea amândurora, poate, da? Și atunci toate au stagnat, au fost perioade așa mai... s-a oprit pe loc, poate între voi dragostea s-a stins, pur și simplu s-a stins și în final ați rămas aici, poate unele dintre voi ați făcut și familie, ați fost chiar într-o căsătorie cu această persoană, da, la un moment dat.
Au fost când cu suișul, când coborâșul și cu banii, dar poate v-ați retras, v-ați întors la familie, la părinți, stați cu părinții din nou. Pentru că aici mi-apare și o perioadă bună care este în familie. Deci da, deci v-a adus o perioadă bună în familie. Și să vedem viitorul. În viitor există reușită, veți reuși să treceți peste obstacole, dar trebuie să vă desprindeți de trecut. Deci să vă desprindeți de trecut, să uitați, să iertați, da? Pentru că aici mi apare foarte multe reușite și foarte multe, dar trebuie să vă sunteți prea așa de trecut. Da? Deci cum a fost în trecut, cum era celălalt, cât de a suferit sau cât de mult a iubit sau mai știu eu ce situație a fost, da? În viitorul apropiat veți depăși niște obstacole, da? Probabil primiți informații la timp, niște vești bune la timp și vă va merge foarte bine cu banii. Foarte mult contează aici un bărbat, deci e posibil să cunoașteți problema, cel care va decide, care va fi factorul decizional acestei situații, dacă cunoaște, este un bărbat. Dar bărbatul ăsta trebuie să fiți atente, pentru că este foarte posibil să fie infidel și libertin. Dar un bărbat care îi place poate să mai și bea puțin, da, să mai șprițuiască, da, să aibă un anturaj așa mai ciudat. Da? Este bine, în perioada, deci aici se, viitor, probabil poate să fie o persoană care are, știe să distribuie, să facă bani, dar are și un anturaj puțin cam, sau mă rog, e el așa cu mai libertin, mai infidel, da? Îi mai place viața, știi? Și n-ai ce să-i faci, că e din natura lui, da? Deci aici trebuie să fiți noastră că și din tăiere va ieși prudența, da? Deci, deci la trecut, asta mi apare că ți-a fost o situație cu un tânăr în care era chiar și fidel și foarte, o persoană foarte veselă, poate pozitivă, da, așa, care vă ridica moralul, el vă conducea către succes, către viitor, dar mi apare aici o despărțire, o sfârșitul unei situații sau unei perioade, poate că a murit, poate să fie și una dintre aceste situații, că acest bărbat, acest tânăr a murit, da, a murit mai de tânăr, într-un accident de mașină, foarte posibil, nu știu ce să spun, da, sau pur și simplu s-a sfârșit acea relație, da, a murit poate tocmai din cauza unui tânăr, unui alt bărbat care, pe care l-ați înșelat, sau s-a băgat între voi, să zic, un astfel de bărbat care era mai libertin și mai infidel, da, ca să poată să vă despartă, dumneavoastră nu știți, dar acest bărbat este factorul decizional, deci între trecut și prezent, el este cel care stă în centru. Da, deci este foarte posibil ca să fie el cu care să fiți în viitor, posibil ca el să fie cauza ce despărțirea asta, nu știu, este foarte dificil de aflat exact, pentru că este exact în centru crucii, da, fie pe trecut, fie pe viitor, da, deci a influențat trecutul dumneavoastră ca și viitor. Ori pentru că, tocmai pentru că dumneavoastră veniți foarte atașată de trecut și atunci el... În fine, să vedem ce spune și tarotul inimii, dacă vă veți găsi persoana pe care cu care să faceți o relație serioasă de iubire împărtășită. Da, aici spune că trebuie să fiți mai veselă, să fiți mai bine dispusă, da, probabil să lăsați trecutul ăsta și ce s-a întâmplat și cum a fost, pentru ca să aveți reușită, să vă prindeți, să vă luați forțe, da, poate acest bărbat infidel și mai libertin este cel care face trecerea pentru a ajunge apoi să uitați pe celălalt și să puteți să vedem ce spune tarotul. Este o situație de dependență, deci dumneavoastră sunteți încă condiționată în viața sentimentală de dependențele, de obișnuințele care le-ați avut la trecut, cu ce le-ați învățată, cu anturajul, cu libertinajul, nu știu, cu felul de a fi acesta mai infidel sau mai libertin, sau al celuilalt de a fi mai libertin și mai infidel, și atunci acum dumneavoastră nu mai puteți să mai găsiți o relație serioasă, da? Pentru că nu știu ce să zic. Este o situație foarte dificilă, aici de dependență, spune cartea, da? Deci, care stau și condiționează această viață sentimentală a dumneavoastră. Deci, noastră foarte bune vești vă vor veni vești bune în dragoste, dar legate și de bani în același timp. Poate, sau v-am spus, va fi o persoană care, el se ocupă cu afaceri, are reușite și de bani, dar este puțin mai libertin, mai infidelă sau, v-am zis, poate îi place să bea. Nu știu să vă spun acum exact. Deci, acest bărbat, mai șaten așa, mai plinuț, mai cu ochii căprui, va putea juca un rol în viața dumneavoastră în cât de curând. Da, pentru că este exact în centru. Așa, deci
Cam astea au fost predicțiile, sper că v-au plăcut, că v-au mai luminat puțin și v-au mai descrețit frunțile și sufletele vi le-au mai înseninat și v-am adus un strop de speranță față de ce aveați până acum. Vă mulțumesc că ați fost și în seara aceasta alături de mine și dacă nu v-ați înscris încă pe canalul meu de YouTube, vă rog să vă înscrieți, să-mi lăsați mesajele și feedback-urile voastre cu referitoare la aceste predicții, dacă vă regăsiți în ele, dacă împlinesc așteptările voastre. Și vă doresc o seară cât mai plăcută și liniștită și să vă cunoașteți dragostea cât mai curând. La revedere!